de la soare. Ah, Maia, capul de la soare. Oh, Maia, capul de la soare. Și atât ați învățat? Și valuri. Hai și cu valurile, cum era? Așa. Păi de la capăt cu O, Maia, capul de de la... la soare. Oh, Maia, capul de la soaruri. Sus, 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 sus. Bravo! Maia, atâta de soare. Oh, Maia.